Știai că ultima cifră a anului tău de naștere ar putea conține un secret care îți poate schimba complet înțelegerea vieții? Conform filozofiei budiste, acest număr aparent obișnuit are o semnificație spirituală profundă, iar astăzi îi vei descoperi puterea ascunsă. Imaginați-vă dacă această cifră simplă v-ar putea influența norocul, călătoria spirituală și chiar realizările personale. Sună exagerat? Pregătește-te să fii provocat, pentru că ceea ce suntem pe cale să explorăm are rădăcinile în secole de înțelepciune budistă, oferind perspective profunde care ar putea fi exact ceea ce ai căutat. Dacă credeți că nimic nu se întâmplă întâmplător, nu veți dori să pierdeți o secundă din acest videoclip. Răspunsurile pe care le căutați ar putea fi chiar aici, ascunse la vedere. Și înainte de a ne aprofunda, asigurați-vă că dați like acestui videoclip și vă abonați la canal pentru a rămâne conectat cu conținut care vă poate transforma cu adevărat viața. Aruncă un comentariu mai jos cu mantra "Atrag prosperitatea și înțelepciunea" pentru a spori energiile pozitive din jurul tău. Filosofia budistă este bogată în simbolism, iar numerele joacă un rol central. Ele nu sunt doar simboluri matematice, ci sunt văzute ca purtători de energie spirituală, fiecare cu propria sa semnificație și influență. Timp de secole, călugării budiști au crezut că anumite numere pot deschide portaluri către diferite dimensiuni ale existenței, legând lumile fizice și spirituale. Această viziune transformă numerele într-o cheie pentru înțelegerea esenței vieții și a Universului. În această perspectivă, fiecare număr posedă o vibrație unică, influențându-ne personalitatea, destinul și chiar provocările cu care ne confruntăm. Ultima cifră a anului tău de naștere, în special, este văzută ca o semnătură energetică care te urmărește de-a lungul vieții. Studiind acest număr, puteți descoperi tipare și comportamente care ar fi putut rămâne ascunse, dar devin clare cu aceste cunoștințe. Această înțelegere permite o perspectivă mai profundă asupra călătoriei vieții tale și a motivelor din spatele anumitor experiențe. Budismul pune accentul pe traiul în armonie cu energiile din jurul nostru, iar înțelegerea modului în care numerele ne influențează viața este cheia pentru atingerea acestei armonii. Cunoașterea semnificației ultimei cifre a anului tău de naștere dezvăluie forțele care te ghidează și cum să le folosești în avantajul tău. Acest lucru nu înseamnă că numerele ne controlează complet. Mai degrabă, prin înțelegerea influenței lor, putem face alegeri conștiente care se aliniază cu esența noastră interioară. Această înțelepciune nu este doar pentru curiozitatea spirituală, ci este un instrument practic pentru conștientizarea de sine și creșterea personală. Numerele sunt împletite cu experiențele noastre zilnice, oferind o nouă perspectivă asupra relațiilor, provocărilor și oportunităților noastre. Când sunt aplicate corect, aceste cunoștințe străvechi devin o sursă puternică de transformare și evoluție personală. De exemplu, în filosofia budistă, numărul 0 simbolizează golul și potențialul infinit. Este văzut atât ca un sfârșit, cât și ca un început, reprezentând cicluri de reînnoire. Oamenii născuți în ani care se termină în 0 experimentează adesea tranziții majore, în care vechiul cedează loc noului. Legătura lor cu golul le oferă capacitatea de a găsi pacea în mijlocul haosului și de a vedea oportunități acolo unde alții nu pot. Cu toate acestea, această reînnoire constantă se poate simți uneori ca fiind prins în cicluri repetitive, pornind mereu din nou, fără o concluzie clară. Pentru a prospera cu energia 0, răbdarea și încrederea în procesul vieții sunt esențiale, știind că fiecare sfârșit este doar un nou început. Înțelegerea ultimei cifre a anului tău de naștere poate aduce claritate tiparelor, succeselor și luptelor recurente ale vieții tale.
îți oferă șansa de a reflecta asupra călătoriei tale personale și asupra modului în care aceste energii îți modelează calea. Acum este momentul să întreb: cum folosesc energia numărului meu în viața de zi cu zi? Cum pot echilibra mai bine influența asupra creșterii personale? Această conștientizare este primul pas în a face alegeri conștiente, intenționate, care se aliniază cu adevăratul tău scop. Prin integrarea acestor cunoștințe puteți crea schimbări pozitive. Fie că este vorba de căutarea mai multă stabilitate, de explorarea unor noi puncte de vedere creative sau de a te baza în practici spirituale, cheia este să armonizezi energia numărului tău în viața personală, profesională și spirituală. Făcând acest lucru, vă deschideți ușile pentru a vă atinge obiectivele și a trăi o viață mai plină și mai satisfăcătoare. Practicile budiste, cum ar fi meditația, vizualizarea și mantrele, vă pot ajuta să vă aliniați cu energia numărului. De exemplu, dacă numărul tău este legat de stabilitate, meditația de împământare poate stimula un sentiment de securitate. Dacă este legat de creativitate, mantrele care promovează deschiderea și fluxul vă pot îmbunătăți expresia. Fiecare număr are o vibrație specifică și, folosind practici care rezonează cu el, creezi o conexiune mai profundă cu scopul vieții tale, amplificându-ți capacitatea de a-ți manifesta dorințele în mod armonios. Pe măsură ce continuați să explorați înțelepciunea profundă a filozofiei budiste, amintiți-vă să faceți din aceste perspective o parte din rutina voastră zilnică. Meditează, reflectă și repetă mantre precum: trăiesc în armonie cu energia numărului meu, pentru a rămâne concentrat și întemeiat. Făcând acest lucru, nu numai că trăiești mai conștient, dar vei invita și o creștere continuă și autodescoperire în viața ta.